Terapia cu unde de șoc devine soluția perfectă, pentru că oferă un nou mod de a trata disfuncție erectilă prin refacerea mecanismului erecției în penis. Vorbind despre modul cum lucrează metoda, trebuie să înțelegem că pentru o erecție mai puternică și îndelungată este nevoie de mai mult sânge în penis. Refacerea mecanismului erecției este datorată eliberării undelor sonore în penis, așa încât acestea activează și stimulează formarea noilor vase de sânge. Cu alte cuvinte, metoda acționează asupra principalelor mecanisme de afectare ale funcției erectile, care până recent nu puteau fi abordate medicamentos în niciun mod. S-au efectuat mai multe studii clinice unde au fost încadrați bărbați cu disfuncție erectilă care în urma tratamentelor cu terapie de unde de șoc de intensitate joasă au obținut doar mai multe erecții spontane, ci și erecții mai calitative, asigurându-și o viață sexuală mai satisfăcătoare. Tratamentul cu unde de șoc le va aduce cel mai multe beneficii